Veniți de luat jocuri de pe G2A, căci acești oameni îmi dau bani să cumpăr bere. Jocuri, mii de jocuri. Intrați să vedeți ofertele. Aveți link în descriere. Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou clip. Dar înainte să continuăm din această peșteră sumbră, să nu uităm să citim desigur prima dată comentariul lui Vlad Henegariu. Văd că l-ați găsit în comentarii, a fost prezent și el, deci totul e bine. Bine bă, Codrine, așa te vreau. Stai numai să vezi ce urmează peste încă 10 minute de gameplay. De-abia aștept ultimul episod. În ritmul ăsta te văd reluând de Elodia 2. Și pentru cine e curios, depresia nu am învins încă. Cât timp e Codrin pe YouTube e imposibil. 2300 de oameni. Îmi place că l-ați propulsat puternic în top comment. Trebuie să-l găsim și de data asta. Să-l găsiți, să-i dați like-uri puternice. Așa că te salutăm, Vlad, și mulțumim frumos. Să vedem atunci ce urmează în următoarele 10 minute de gameplay. Ce mă? Asta se bălângăne, ha? Păi atunci sărim pe ea din mers. Și acum când se lasă încolo, sărim înapoi. Și vedem o cușcă de păsări aici. Ce dracu, trebuie să... sărim pe ea. Și după aia ne învârtim până la teren. Uite! Cred că-s panicat că am citit comentariul ăla al lui domnul Henegariu. Și acum cred că o să mor. Ia câtănie că am reușit. Aici, numai ce se întâmplă? De ce avem două variante? Nu mă duc pe acolo. Mă urc pe aici, dacă se poate pe aici. Aia se... Uite cum se clatină, mă. Aia se duce dracului. Ce facem cu asta? Poftim? Ce dracu e acolo, mă? O pasăre? De ce am făcut asta, oare? Ce pula mea? De ce am omorât bietul animal? Nu avem niciun răspuns la asta. Bă, o să încercăm să sărim pe aia atunci, ha? Dacă tot... Mi-e frică, mă, de creatura aia înaltă, mă. Și acum ce? Acum merem încolo. Dar ce-a fost cu partea asta de sus, mă? Hâp, așa! Hai că am reușit. Râp, așa. Hai de pula mea. Sper că e numai una măcar. Că acum o trecut pe acolo. Să-mi bag pula. De ce nu am încercat să iasă pur și simplu înapoi? De ce trebuie noi să explorăm toate catacombele astea, să ducem cele mai grele lupte ale lui Dumnezeu? Lilieci? Sunt ceva lilieci pe aici, dar par pașnici, nu cred că au treabă cu noi. Opa, ce e asta? Lift manual. Lifturile în București, be like. Da, se lasă încet cu noi. Și acum ce? Ok, sărim pe asta. Mă! Asta să huluie, mă? Să huluie sau numai să lasă încet? Se pare că nu se huluia, m-am huluit eu într-un sufletul meu. Se lăsa numai în dreapta aia, mă. Nu e nicio problemă, luăm. La piața universității, vă rog. M-am temut că se duce dracului, mă. Dar de fapt era acolo ceva platformă în dreapta. Trebuie să nu mai fiu atât de fricos. Dar n-am cum, îți singur într-o peșteră. Trebuie să mă las eu în partea asta, ca ea să se ducă în partea asta, ha? Bă, uite că asta nu înțeleg. Cred că am un nou plan în capul ăsta meu, în căpăstrul ăsta meu cu diametru de 65. Cred că trebuie să mă bălâncăni pe asta până se lasă liftul înapoi în jos, doar. Și după ce se lasă liftul înapoi jos, da, uite, ăla se ridică. Înseamnă că din dreapta se lasă. Hai de pula mea. Și eu până atunci nu mă stau și îmi țin echilibru aici. Sunt prea deștept. Sunt mai bine cu răceala. Voi scăpa în curând, cred că. Și acum? Și acum sărim pe ăsta. Ăla chiar s-a dus. S-a dus în neant. Vai de pula mea. Vai de pula mea. Ok, lasă-te în față. Lasă-te în față, am zis. În față. Și acum sărim când urmează să mergem dracului. Și acum în față ne lăsăm pe ăsta. Să-mi bag pula de iese capul ăla de acolo. De pe aici de undeva, dintr-o dată. Mai să nu iasă niciun cap, vă rog. Hai de pula mea, hai că ok, am scăpat. Aici nu e nimic ascuns, nu e nimica. Să mergem pe aici, mă, pe mină, mă. Ce găsim? Un companion, ceva, vă rog. Numai schelete și marionete pe aici. E cineva acolo. Alo, domnul, trezirea. Adică sper să nu-l trezesc, totuși, în situațiile astea. Sări pe el, sări pe el. Da, l-am trezit. Să nu mă iei de gluma asta, erou. Sări că l-ai nebun. Distracție plăcută, concediu plăcut în continuare sau serviciu ușor. Nu știu ce făcea exact omul acolo, dar nu o să stăm prin prejur ca să aflăm. Ceva. Joe Biden.
timpul l-am asemănat pe Joe Biden cu o mumie. Probabil că sunt răutăcios, că e bătrân, dar nu mișcare așa în sine și energia, zici că iese din sarcofag dimineața. Și dracu de semne păgâni au fost acolo, eu gândindu-mă la Joe Biden. Un diavol care cântă la vioară. Ceva, este ceva pictură rupestră care... da, nu prea mă încurajează imaginea asta. O dat cu jale pe ei. Explicarea autorului. Explicația. Hai de pula mea. Ia cât s-a făcut, cât o dalibombă. Și acum dalibomba asta cred că o să vină pe noi. Sau? Nu, pur și simplu ieșim din peșteră și nu se întâmplă nimica. Iluzie optică. Ne-a dat cu genjutsu. Am ieșit. Iară ne ia baba, mă. Iară ne ia baba. Ia. Un sens complet de euforie ne-a cuprins. Bă! Diavolul cântă cu vioara și ne atrage la el. Hai de pula mea, m-am filmat numai 6 minute, nu pot să închid clipul. Băgați-i pula în măt, acum și-o întors capul, mă. Măcar se poate pune pauză. Hai de pula mea, vine după mine. Și de chestia asta nu pot să mă opresc, să fug, că e prea mare. Mă scufund, mă? Nu mă scufund. Piticii ăștia stau aici, unfazed în pula mea. Voi nu vedeți ce diavol e aici lângă noi, mă? Uite-o pe Mădălina, mă. Am cuprins-o. Pietrișul, ce pula mea am vrut să zic? Nu știu, spanicat. Am cuprins-o nisipul mișcător. Ui de pula mea! Ui de pula mea! Ui de pula mea! Vine! Vine! Futu-ți morții, mătii, dacă vii. Așa s-a pus camera ca să vedem ceva în distanță. Uite ce vedem în distanță! De pula mea am pornit caps lock-ul. E că nu e chiar așa urâtă, mă, pe cum așteptam. Opa, așa! Am sărit, totul e bine. Hai, fugi să-mi bag pula. Nu e nicio problemă, că am experiență maximă cu platformele astea. Uai cum își mișcă căpăstrul ăla, mă. Uite, pula mea, ce face, mă? Bă, aia dă cu mâinile noastre spre noi. Mi se pare horror ca dracu, mă. Sau e pe sub apă, mă? E pe sub apă, mă? Vai de pula mea! Am scăpat, n-am scăpat. Fugi, mă! Ai de capul meu! Aia vine, mă! Vine și până mă ocirlă, mă! Vine și până tină lău! Fugi mai repede, n-am ce să fac mai mult de asta, adică să stau cu shift-ul. Maxim și să mă rog la Dumnezeu. Hai că nu e chiar așa grav, mă. Că se mișcă mai încet ca mine, e mai proastă ca mine. Gata, am scăpat. Hai, urcă-te. Și pașii mai vin, mă. Dacă și pașii mai vine, mă, eu i-aud pașii încă. I-aud labele, cum dau de pământ. Ok, o să urcăm pe aici. Nu, s-a oprit. Nu s-a oprit. Iar o dat cu plăcinta aia de palmă pământ, mă. Dar aici nu mă mai vede, degeaba. Uite-o! O muiară cântă acolo în depărtare, mă. Fută-te, Dumnezeu. Ok. E pe timing. Vă mulțumesc pentru sacrificiul vostru în pula mea. Avem destul timp. Fugi. E ok. Mai mult timp decât credeam. Nu trebuie să ne panicăm. Dar o să ne ascundem totuși aici, înainte de... Eram sigur, futu-ți maica mătii, nu mă păcălești tu pe mine, pe Codrin Bradea Gaming. Tocmai a fost păcălit Codrin Bradea Gaming. Ce trebuia să fac oare? Mă ascund în stânga acolo, e prea departe. Eu nu m-am dat seama de perspectivă, că de fapt era foarte departe, stăm aici o tură. Hai de pula mea, fugi. Acum, perfect. Și acum în dreapta, aici, chiar dacă camera nu vrea să vedem, ne ascundem aici prima oară. Nu vrea că camera. Am o aici. Și am dacă ieșea dintr-o dată și mă lua în mână, plângeam, explodam. Bun. Aici. Așa. Nu, hai că e ok, mă. Hai că mă descurc, cred. Mai stau ascuns o duracimă. Pentru că așa ceva nu se poate, doamnă. Și am un ce? E ok, mă, că a fost ăla acolo. Vai bine că s-a schimbat camera, că nu mai vedeam nimic, mă. Și am vine bolovanul și îmi dă în cap. Hop, așa! Direct peste coloana vertebrală. De asta nu trebuie să ezitați în viață. De unde mă dă? Te rog, nu de departe. Te rog, Doamne. Oh, perfect. Dar de ce? Da, hai că am alt plan atunci. Stăm aici, că din câte văd eu e suficient loc.
ca să mori suficient loc acolo. Asta nu pot gândi. De ce mi-e așa de greu să gândesc asta? Dă-i prima oară și acum. Acum stau aici. Dar cum mă mor așa? Mai întâi dă. Bun, după aia intrăm aici și după aia stăm în spatele lui asta. Oai de pula mea, m-a încăcat pe mine. Trebuie gândită problema, cum ar zice Fuego. Stăm în spatele pietrei încă o dată atunci. Dă-i. E mai greu să gândiți decât credeți când ești în panică. Hai, mai dă-i. Poți să prind piatra, să mai stea cu miniatură, să mă protejeze. Perfect este. Urcă. Ui de pula mea. Ce dă? Hai de pula mea, precipitații la petreasă. Din anumite motive, având în vedere moartea unei babe grase. Pula mea, bun. Bine. Nu mi-e frică. Cum? Eram în cealaltă parte. Cum? Mi-a mușcat capul. M-am prins. Pur și simplu-s prost. Dă-i. Trebuia să stau ascuns în iarbă, așa-i? Hop, așa. Hop, așa. Hop, așa. Și acum sărim. Sunt prea puternic. Hai, sari. Bun. Și acum aici, când intrăm în iarbă, oai și o să dea cu mâna până iarbă, mă, să caute random. Așa i s-au năzărit ei astăzi. Iisus din Nazaret. O plecat. S-a învăluit în întuneric și a dispărut. Să nu spui că nu pe acolo trebuia. Da, dar camera asta a fost un pic ciudată. Am crezut că m-am aruncat de pe stâncă. Și am picat în bulbină. Bă, pe aici trebuia. Cred că da. Deci asta a urmat în următoarele 10 minute de gameplay. A fost rău. Mă așteptam sincer la și mai rău. Trebuie să mă gândesc de acum la lucruri mai frumoase. Tot timpul la ce mai rău mă gândesc. Mi-a fost mai frică, mă, de creatura aia care o trecut așa înaltă până pește. Care s-ar putea să mă întâlnesc acum, având în vedere că sunt apoi în peșteră. Un schelete, un marionete aici. Ce se întâmplă? Eu pus mâinile la urechi să n-audă diavolul cum cânta la vioară. Uită! In his past life, Nekken was a simple man that loved playing his violin. E tare că ce zice Village did mitul? not appreciate his talent. Și atunci el ce-a făcut? People would frequently bully him, and the only soul that Nu did stai not bully la un was violonist. a girl that Nekken fell in love with. One day, the bullying and beatings became so Eram severe. tot satul ăla, erau 17 bețivi și un violonist. Și-a zis, băga mi-aș pula în tine și în vioara ta toți oamenii. He marched into the village, playing forbidden melodies that made everyone dance, until their flesh and bone got E worn down. creepy. They eventually died, leaving behind shuffling corpses, still trying to dance to Nekken's melodies. Still trying to dance. Deci ar putea să mă întâlnesc eu cu His cadavrele love alea, was mă. not spared death either. Devastated, Nekken left the town and lived by the lake, drowning in his sorrow. Hai de pula mea, ce creepy. Să auzi vioară noaptea pe Still Norvegia more sau în Suedia sau speaks unde his asta. deadly music. Bă, foarte fain, să-mi bag pula, mă, ce-mi plac poveștile astea creepy. Un pic mi-a trecut entuziasmul după ce am închis cartea asta, că acum iară nu mă mai simt în siguranță. Dar na, hai, bă, pot să merg pe aici oare? E ceva ascuns, găsim un secret. Nu, s-a salvat și am crezut că chiar putem merge pe acolo. Nu mă, hai că e ok. Bun, hai că am citit cartea, nu mai dăm. Și aia a fost și o mamă care își proteja copilul de diavol, de Naken. Ok, o să mergem pe sus atunci. Ce ligioane mai trăiesc pe aici, mă. În această peșteră uitată de Dumnezeu. Doar blestemele mai țin minte. Pădurea asta era, să zic. Eu chiar sprăjit, mă. Am culcat aseară pe la 4 dimineața. De ce? Nu știu. N-aș putea să vă explic. Am ajuns afară înapoi. Doamne ajută. Sper să nu iasă, mă. Nu știu de ce am avut un flash de ăla că iese capul pe după clădire, dar eu sper că am să facă. Iese, mă, că n-am să fac el. Morții, m-am speriat. Mi s-a desfundat nasul, să-mi bag pula. Ok, și acum e quick time event, trebuie să ne ferim de roci. Sau de mâinile lui Naken. Să vezi că s-a aruncat și el bombă după noi și vine. Am luat în dreapta și am luat-o în stânga. Sunt un băiat deștept.
Dacă nici după asta nu scăpăm după el, să-mi bag pula să vezi că și-a echipament de scuba dive și vine după noi. Da, așa merem. Niagara, picăm 500 de metri în gol. Având în vedere că suntem pitici cu toți, maica, mă! Cred că nu e așa urât, nu pe dracu. El era după noi în tot timpul ăsta înnotat, fută-l dracu. Moare Naken. Sper să-i găsim așa înfipt într-o țărușă sau să iasă o piatră prin plămâni. E lângă noi. Noi avem, în pula mea, povești din astea, mituri, în afară de strigoi. O murit, mă, și-o rupt coloana, Naken. Doamne ajută. În afară de chestiile astea basic, de strigoi, de nu știu, bine, nu Dracula, băga mea și pula, nu. Ceva așa, monștri din ăștia mai mistici. Trebuie să caut povești din folclorul românesc de astea de groază. Hai, ridică-te. Bine că l-am învins și pe ăsta. De fapt, l-am învins forța naturii, da? Noi am fost martori. W. Suntem loviți rău. Unde ești tot, King, să ne ajuți acum? Unde ești, ariciule, care ne-ai cărat atâta timp, vreo 3 minute, dar au fost cele mai bune 3 minute din viața mea și mi-au spus mamele voastre aseară. Iese strănut. Ce se întâmplă? Și unde e Lilemor? I-am uitat că noi trebuie să ne găsim sora, ăla e de fapt obiectivul nostru. Iese strănut, iar încă, adică. Ia. Unde pula mea am ajuns? O Styx. Traversăm cu Luntrea. Iar suntem în viziune că avem alte haine. Asta se întâmplă, intrăm în dimensiunea asta când suntem near death, din câte văd eu. Și atunci când era să ne înnecăm. Tot cu hainele astea de asistent, de pacient eram. Ne iese din cur lumină verde, ce pula mea. Unde naiba ajungem? Asta o fi tot ceva dimensiune din poveștile lor. Aici sus în vârful muntelui unde am mai fost, mă. Ceva se întâmplă acolo. Era piatra din buzunarul meu, cred că, care strălucea așa, dar nu a trece până ie. Da, mă, exact scara asta am urcat-o și atunci. I-am zis că a pus-o cineva foarte convenient aici. Mă, aici Lilemor și cântă. Așa era. Numai acum nu mai e. Acum asta e un paragin. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Suntem înconjurați de o... de bramble. As the bramble crawled closer and closer, Așa, zi! as if a darkness took hold of his heart. Credeam că îmi dă o variantă la scăpare, pula mea. Eu mor subrumat aici și la asta e atât de povești. Iar o să mă salveze ceva. Dar ce de data asta? Eu mă voi salva! Tu păntură de bramble! Then there was a light. Ok. Oare muream dacă nu scoteam aia? Că o ezitat acolo pentru o secundă. Să-mi bag pula mea. Am scăpat și de data asta. Ce pula mea? O zână? O mireasă? Eu de ce arăt ca un draugr de ăla din Skyrim? Deci că n-am suflet. Și-o găsit ca gică ole. Urmează să moară și zâna asta o să-l vindece. Sau? Îmi place că noi am trăit din Bulan, pur și simplu. Odată ne-a salvat o broască de la nec, acum ne salvează ceva zână random din pădure. Noi, efectiv, prin șansă am supraviețuit până acum. Și noroc cu alții. Învie-mă! Să vezi că am murit și acum continui povestea cu asta. Nu, are și abilități de healing, piatra, cred că. Sau? Ce mă? Sunt asta are extensii de păr, voi vedeți? Ăla e păr fake.
Tuva was a light in the darkness. Aia e Tuva. She had filled his heart with courage, and the stone with her radiance. The bramble covers all where darkness has taken hold, Tuva said. Follow the light. You will find what you are searching for within the mountain. Păi așa vom face atunci. Vom merge în munte. Hai să pornim atunci în aventură. Am trei și mai grele, nu? Deja suntem curajoși. Pot să dau click stâng, am dat din greșeală. Și face asta. Cu asta cred că pot îndepărta. Puteam să fac asta și... Măi, să nu vă aud. Să nu te aud, măi. Care mărie pe aici? Ceva dragon? Pula mea, ce dracu e ăla? Dă-te la o parte că îți până. A, uite-te că acum ne-o... Acum ne învață, deci n-am avut până acum. Ceva gigantic, care face ca un urs sau ca un dragon. Bănuiesc că în curând o să ne confruntăm și cu acea bestie. Dă-ne, lasă-ne să ne urcăm. Nu vrea. Mai întâi ne urcăm pe aici atunci. Și dăm un șut în pizda aici. Și acum putem urca. Codrin Bradea, strategist militar. Ok. Dați-vă la o parte, măi. Dați-vă, măi, la o parte, n-auziți? Ok, dar oare o să poată să învingă toată chestia asta? Sau asta în stânga nu se trage? Înțeleg ca și game design, dar așa ca și poveste. Cum o să putem scăpa de toată asta? De tot bramble-ul ăsta? E infestată toată pădurea. Trebuie să o găsim pe Lilemore și atunci vom afla răspunsurile. Ce e aici, mă? Un oraș abandonat? Și pula mea. Uite-l, mă, pe Lemus. Lomulus și Lemus. Or construi Loma. Ia să mergem la el să-l salutăm. Ce mă bucur că avem și noi un aliat puternic. Ok, bănuiesc că prin dreapta. Nu, văd că nu. Pă, stă casa atunci, ce pula mea. Ok. Ok, deci să nu mă vadă Florea acum, pula mea. O să ne poate după ăla nu, dar poate aici că da. Hai, du-te. Bine, bravo. Acum mă ascund din nou. Hop! Vai de pula mea, știți care e problema? Problema e că acum trebuie să și speriem asta înainte. Dă-te jos. E ok. Da, vede-mă, pe ăsta tot ăsta e ochiul lui Mordor, mă. Din Mordor. Nu știu. Hop, așa. Da, e clar, vede 360. Deci noi trebuie să ne ascundem oricum. La fix. Și acum și cu spatele probabil ne-ar vedea. Nu o să riscăm, pur și simplu. O să fim precauți. Haide, du-te. Și apoi dăm cu forță puternică aici. Hop, așa. Și după aia ce? Am ezitat un pic. Era să zic hapata papa, să fiu wisdom dog. Haide, pula mea, s-o întors. Nu-i nimic aici. Haide, pula mea. Nici aici nu-i nimică. Hai, lasă-mă în pace odată. Hopa! Ok, nu mai are ce să facă. Du-te în pula mea. Acum ați și eu amenințător, după ce am scăpat de pericolul iminent. Pericolul eminent. Era pericolul care studia cel mai bine la școală. Urcăm pe aici. Au fost cu floarea aia. Sper că da. Sper să nu mă mai întâlnesc niciodată cu ea. Eu urc rădăcinile, dacă mai prind. Mergem pe aici. Nu te rupe? Așa zic, cred că peste toate scândurile care mă urc, pe care mă urc în toate jocurile, mă. Tot timpul trebuie să se întâmple ceva. Urcăm pe statuia asta, a părintelui fondator. The land was once a peaceful kingdom with a great king. Now, his M-am ținut image și fără să vreau păcat. Orice s-ar întâmpla, nu sări Codrin. Dacă am pus și aia acolo, m-am făcut confuz. Am crezut că trebuie să urc la el cu umăr. Dar de fapt nu.
His image embodied the darkness that had drowned the world in bramble. Cum dracu se traduce bramble, mă? Spini? Ceva de genul ăla. Da, și amu sari. Deci dacă și amu mor, nu, hai că e ok. Doamne, ce m-am spăriat. Eu ai vine, cine pula mea în cur la tine? Mă scuzați că am vorbit atât de urât. Nu pot să alerg mai repede. Ce-a fost asta? Fugi puternic, copile. De data asta vom scăpa. Nici nu mai încerc să mă lupt cu bramble-ul ăla. Că nu cred că am cum. Opa! Fugi. Trebuie numai să nu mă împiedic de ele. Că văd că vin cam până aceleași locuri. Numai acum să nu vină până aceleași locuri. Un pic grav. Uai, de pula mea ce-a crezut că mă duc dracu. Te că mă ține Lemus. Haide Lemus, ia-mă în mână. Ia-mă, prietene, și tu mă departe, în siguranță. Ia că mă protejează. Sper să nu-i crap pe care mă capul la Lemus. Nu știu ce am premoniția asta. Ar fi un pic tristuț. Ia că-tă, un truc magic. O scos un ole din buzunar. Opa, așa. Doamne ajută, Lemus. Cât mai puțină apă îți doresc, să nu fie erodat. Na, cale bună și sper să ne mai vedem. Cum se deplasează el o să fie un mister, nu o să aflăm niciodată. Dar uite-te că găsim aici un foc de tabără. Cândva a fost o tabără aici. Și pula mea să stai rune language. Ce dracu e asta iară, mă? Ce simbolizează toate astea? Copii sacrificați la diavol pentru o gogoșă? Da, nu cred că am fost chiar on point, dar presupun că vom afla prin experiență. De astea nu mi-e frică, dar având în vedere că sunt atât de comune, s-ar putea să se întâmple ceva diferit de data asta. Nu s-a întâmplat nimic diferit. Perfect, îmi place rutina. Eu prin autismul meu. Cum? Asta se poate... trebuie să-l împingem. Dar cum ajungem acolo? Prin stânga. M-am prins. Gata. Și acum ne urcăm acolo sus, împingem bușteanul ăla, că suntem băieți deștepți. Cât de prost pot să fiu. Da, nu mai trebuie să apăs space, că dacă apăs space văd că sare. Să urcă el singur când ajunge în capăt. Nu mai găsim nimic, rune pe aici desenate, nimic. Runii desenat pe aici. Dă-i, împinge puternic, ole. Unde ești, Lilemor? Vină că împing butuci pe aici singur. Și mă lupt cu traci din râu. Ea între timp cred că stă la cafea. Ok, am reușit. Și acum bănuiesc că ne dăm jos. Pe cealaltă parte. Sau? Unde dracu ajungem? Da, e ok, pe aici văd că. Perfect. Da, bun. Și acum să nu se rupă astea cu noi, că o să urlu foarte tare și în rest suntem perfect. Numai asta nu a fost perfect. Haide, mă, mută-te înapoi, că pierdem aici 3 după amiezi. Bun. Și aici, din groapa asta, să nu întindă careva mâna să-mi rupă picioarele, aș fi complet recunoscător, etern, veșnic chiar. Unde ajungem? În grâu. O sperietoare, care sper că nu o să prindă viață. Doamnelor și domnilor, sper că v-a plăcut și episodul ăsta. O să continuăm de aici data viitoare, pentru că nu mi-e frică. Dar sperietoarea aia probabil o să-mi bage mâna în piept și chiar nu am chef de chestia asta acum. Mă duc să beau o cafea și să mănânc niște usturoi. V-am pupat, sper că v-a plăcut și ne vedem desigur data viitoare. Am pornit radarul pentru ea care stau degeaba. Faci exact cum spunem sau te tragem pe dreapta. Nino, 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 Nino. Ridicați mâinile în aer, aici nu ne facem laba. Am pornit radarul pentru ea.